Yeah man, intelligence, number one producer, number one DJ. What can I do? Anumite ești tu. What can I do? Anumite ești tu. A fost ca o poveste ascunsă de ferestre, știută doar de inima mea, citită într-o carte cu zâmbete trucate, parfumul hip pe pagina ta. Spune că nu sunt glume, nu-s glume, sunt glume, că mă iubești pe bune, fără mine nu stai. Să știi că nu mai ține, nu ține să vii când vrei la mine, cât de speranță-mi dădeai. What can I do? În mintea mea ești tu. What can I do? În mintea mea ești tu. Nu te pot uita. Ești în viața mea. Că nu sunt glume, nu-s glume, sunt glume, că mă iubești pe bune, fără mine nu stai. Să știi că nu mai ține, nu ține să vii când vrei la mine, cât de speranță-mi dădeai. What can I do? În mintea mea ești tu. What can I do? În mintea mea ești tu. Nu te pot uita. Ești în viața mea. Da, tu. O privire mi-ai luat sufletul. Da, tu. Ești în mintea mea, what can I do? Îmi spune că mă iubești cu te plac așa cum ești, că fără mine nu poți să trăiești. Erai tu în viața mea.